După depunerea candidaturilor Alianței Timișoara Unită pentru Primăria Timișoara și pentru Consiliul Local, tot astăzi au fost depuse candidaturile Alianței Dreapta Unită pentru președinția Consiliului Județean și pentru lista de consilieri județeni. Alin Nica a vorbit despre un parteneriat cu Primăria Timișoara și despre o viziune comună pentru următorii 4 ani, exact ceea ce a lipsit în actualul mandat. Cu încrederea că timișenii și timișorenii vor da semnalul în 9 iunie, de schimbarea clasei politice și a modului de a face politică în primul rând și cu încrederea că vom constitui un parteneriat solid administrativ cu Primăria Timișoara, cu primarul Dominic Friț, pentru următorii 4 ani, astfel încât proiectele pe care le avem și viziunea pe care o avem împreună, comună, pentru Timișoara și pentru Timiș, să prindă contur. Și în același timp îmi exprim speranța ca timișorenii și timișenii să voteze pentru valorile prin care noi ne-am făcut remarcați la nivel național și european, prin respectarea democrației, a libertății de gândire și a libertății în general. Alianța Dreapta Unită s-a format la nivel național ca o alternativă reală pentru o acaparare a PSD-ului a puterii în stat. La nivel local, aici în județul Timiș, Alianța Dreapta Unită merge în alegeri, cred că ca singurul tandem în toată țară, cu un președinte al Consiliului Județean în funcție și cu primarul municipiului reședință de județ în funcție. Asta ne dă multă încredere în echipa pe care o avem și ne dă foarte multă încredere pentru alegerile ce vor urma. Dominic Friț a mai menționat că acest demers va da un semnal de continuitate, atât la nivelul primăriei Timișoara, cât și la Consiliul Județean Timiș.